Dacă sări peste acest videoclip, Isus va fi foarte supărat. Mulți oameni au sărit peste acest videoclip și nu vor mai primi niciodată binecuvântările lui Isus. Dumnezeu este foarte încântat că ai rămas. Acum am o mare binecuvântare să vă dau și ar trebui să ascultați cu atenție. Unde ești acum? Îmi cer scuze că v-am deranjat în acest moment, dar eu sunt Isus Hristos, prietenul și salvatorul vostru. Totuși, se pare că nu m-ai luat în serios. Indiferent ce faci, te-am protejat mereu. Ți-am oferit o viață minunată și te-am protejat de boli care ar fi putut să-ți facă viața extrem de dificilă. Nu m-am gândit niciodată să te părăsesc și nu o voi face niciodată. Acum, poți să-mi faci o favoare? Distribuie acest videoclip celor care au nevoie de aceste cuvinte, iar apoi apăsați pe plusul de la imaginea